Parad de plăcut, frân. E cam periculos și ilegal. Poluiez în felul ăsta. Trebuie udat, stropit solul ca să nu iasă praf. Praful e mortal în oraș. Oh, ce nori de praf se ridică. Și întâi îl inhalează ei, lucrătorii, după ce vântul aduce la noi, trecătorii. După ce îl duce la aparatele care măsoară poluarea în capitală și constatăm că avem poluare mare, inclusiv cu astfel de praf, care conține tot felul de uleiuri, detergenți. Mucuri de țigară, metale grele, tot ce vrei. Și așa e în oraș. Nu stați așa că dă rău la cameră. Specialistul cu țigară. Lui cine-i pasă de poluare? Îl respiră nicotină. Smoală și tot ce mai iese de fumul de țigară. Șeful pleacă. S-a terminat instrucția. Permit am un băi fără centură de siguranță. Dacă ne spun istorie, n-au unește ce ar purta ei centură de siguranță. Не серия еда. Примару Моту авиа бюро в офисе и темпа. Примару Чуку архивене сидене макар да плимбарите и се вады кума с адунате фронзеле. Prin suflare. Îți dai seama cum se împrăște praful în ochii noștri și cât de dăunător în modul ăsta de a face curat. Tot praful ăsta se ridică în gura și în ochii noștri de alergători, de bicicliști, de pur și simplu vizitatorii parcului. Instrumentele se trebuie interzise și aruncate la reciclare. Nu așa se face curat într-o urbe, într-un oraș. Impresia că meșterul ăsta folosește costoarea ca mijloc de transport. Cam scump, nu? Și cam poluant.